Așa, exact, o mică paranteză, o să înregistrăm rush-urile, o să le găsiți mai târziu în platforma de cursuri și da, o să-i dau pentru asta record. Iar acum nu pare să am neapărat mentiul, dar ok. Bun, ce vedeți aici? Hai să o facem mai așa. Ok, e un menti. Și Mentiul funcționează în felul următor. Intrați pe menti.com ca și la uh, kick-off, sesiunea de kick-off de joi, și introduceți acest cod. Da? Eu o să vă pun și în chat. Așa. Trebuie să dați click direct pe link, trebuie să intrați de pe telefon, laptop, unde vii mai ușor. Bun. Între timp, puteți să vă gândiți la un emoji, da? Care să vă descrie cel mai bine personalitatea. Mm, Puteți să-l puneți de pe tastatură, e un shortcut la laptop. Wow. Ok. Uh, Intrați pe Emojipedia, luați de acolo un emoji. Vreau să vedem puțin unde ne aflăm. Ah, Foarte tare. Deci, văd că majoritatea sunteți zâmbăreți, foarte zâmbăreți, puțin nebuni, înțeleg. Cineva e mai cowboy, cineva e îndrăgostit. Oh, sper că de JavaScript, da, acolo e focusul. Uh, Cineva e speriat, așa, niște flori, ce drăguț. Și o îmbrățișare și o inimioară. Niște cum se numește smile-ul ăsta când ai lacrimi în ochi? Te bucuri să vezi ceva atât de mult că ai lacrimi în ochi. Uite, așa mă simt eu, acesta e emoji care mă reprezintă azi. Mă bucur să vă văd aici, toată lumea. Sper că o să fie o experiență plăcută și pentru voi. O să-mi schimb emoji-ul la nume. Da, o să-mi pun pe Zoom, pe Zoom? Zoom se numește. Pe Zoom, lângă nume, mi-am pus și acest emoji. Pentru că ăsta mă reprezintă azi. Și mă bucur mult să vă văd atât de diversi. Ei, 5 secunde și trecem la următoarea întrebare. Dar păstrați minte imaginea asta. Avem emoții diferite. Cineva e somnoros, cineva e zâmbăreț, speriat sau ambițios, da, suntem diferiți. Și e absolut normal. Bun. Primul cuvânt care ține minte când auzi de JavaScript. Orice. Așa. Deci văd că în centru consistent rămâne web-ul. Are legătură, într-adevăr, JavaScript-ul și web-ul. De multe ori o să le întâlnim împreună. Apoi ce avem? HTML. Interesant. Aplicații, ceva frontend, niște site-uri, înfruntare, animație, dinamic, programare, proiect, standard. Ok, money. Frumos. Exciting, React. Uite, ce mai vede carieră. Java.
Mm, pentru că are Java în cuvânt. Da, într-adevăr. Ce să zic? Uh, Când vrei să vinzi ceva, te folosești de ce e mai în hype în prezent și la un moment a fost Java, așa că așa JavaScript a fost vândut inițial. Dar în prezent sunt puțin diferite. Sunt atât de diferite că cele două comunități nu prea se înțeleg una cu alta. Bine. Uh, Interesant. Sunteți aproape. Sunteți chiar foarte... E o descriere foarte bună la ce reprezintă JavaScript în prezent. Da, e o cafea. Acum hai să vedem. Dacă tot ați zis că JavaScript-ul e atât de divers, dar de ce vreți să învățați JavaScript? Da, de ce sunteți aici? O să vă țin în priză următoarele 2 luni ca să nu renunțați. Ok, întrebări anonime, nu pune nume, nimeni nu vă vede. Doar să vedem, suntem ok. Văd că consistent avem top 1, uh, lumea chiar iubește tehnologia și vrea să creeze lucruri noi. Interesant, nu știu dacă e neapărat lucru bun. Am auzit că programatorii pot lucra în pijamale. Așa e. Și dacă o să fiu nevoit să mă scol în picioare, să aprind lumina, probabil o să vedeți și jumătatea mea de pijama. Bani, mulți bani. Nu știu ce să zic. Aia depinde de multe alte chestii în afară de JavaScript. Ok, nimeni nu e forțat, nimeni n-a fost obligat, nimeni nu vrea să impresioneze pe nimeni, deși why not? Atunci păstrați în minte asta, da? Vreți să învățați o tehnologie nouă, vreți să lucrați în pijamale și să faceți bani. Hai să vedem în 8 săptămâni cât de mult ne apropiem de aceste elemente. Și acum, o ultimă întrebare. Ce ți aduce energie într-o zi, Glonela? Cineva a zis cafeaua, cineva a zis cafeaua și cineva a zis cafea uija. Deci multă cafea, niște speranță, puțină cocaină, o provocare, o doză de cola, are și are niște cafea barcă. Somn. V-ați gândit? Cine ar fi gândit dacă ești obosit să iei puțină pauză? Spală, niște zâmbete bune. Fetița mea, ce drăguț. Soarele, muzica, un power nap, da? Somn avem din nou. Elevii curioși aduc energie, avem niște magneziu. Da, ajută. Ajută și magneziu. Bun, merg la sală. Un coleg aduce energie. Interesant. Ce mai avem aici? Să râd, avem ambiția, dar se pare că top este cafeaua și cafea. Nu știu, cafea parcă e mai importantă ca și cafeaua. Oh, well. Uh, Foarte fain. Acum, pe bune, ultima întrebare e... Ok, dar cum vă imaginați voi că arată un programator tipic? Nu, așa, la carte. Ok. Depresiv, nerd de hipster, exact ca mine, ochelari, sport, sportiv, stresat, tocilar. Ok, cât dați o să caut un mem, am păstrat exact pentru ocazia asta. Așa. În timp ce scrieți, eu o să schimb puțin share-ul. Oh, well, tehnologia. Ok, cum vedeți mai mult din ecran, nu vă speriați. Sunt și chestii utile aici. Bun. Uh, Pentru mine, memo care reprezintă un programator tipic e acesta. Da, mi se pare că
Dacă nu ești atent cu ce faci și te lași muncii, ajungi la 28 de ani să ai păr cărunt și să zici, wow, unde se duce viața mea? Deci fiți atenți, e o capcană. Mereu e o capcană. Așa, ce ați mai zis voi? Stresat, mult stres, tocilar, Victor, obosit, ochelar, depresie, bla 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 bla. În fine, ochelarii se rezolvă cu niște lentile de vedere, oboseala cu somn sau cafea, depinde ce preferați, depresia, îi pasă de depresie, o ții câteva luni și ajungi în o burnout și aia e. Și stresul la fel, dar nu luptați cu stresul, nu lecuiți, nu vă odihniți. Țineți-l în voi până ajungi în burnout, nu mai poți face nimic. Atunci îți vezi distracție. Nu mai gândește creierul la nimic. Nu e bun de nimic. Zici că ești, nu știu, nu ai creier. Acum că v-am speriat, haideți să începem. Ok. Mm, fain. Parcă sunteți la fel ca și mine. Acum, puțin, probabil ați văzut videourile cu introducere și toate astea. Am, uh, am puțină experiență în domeniu. Undeva prin 2014 am început și eu. Speriat, nu știam ce o să fac, unde o să fug și așa mai departe. Lumea zicea că nu mai sunt să înveți web, PHP-ul e gata, expirat, JavaScript, nimeni nu-i place JavaScript-ul. Unde te bagi, Victor? E un domeniu la început, dar deja e consumat. La web deja era de trecut, aplicațiile mobile era viitorul și așa mai departe. Și am zis, ok, nu contează, eu vreau o carieră, ceva, un job, nu conta. Orice job. Am găsit unul făceau site-uri mișto în WordPress cu design custom. Fiecare site era diferit. Da? Deci aveam o designeriță, fata aia desena opere de artă la fiecare site. Era fain. Provocarea e că nu poți refolosi ce ai făcut la alte site-uri, trebuia mereu de la zero să faci tot CSS-ul ăla, să scrii. Deci mie mi-a plăcut. Mie îmi plac provocările. Iar în scurt timp am avut un proiect unde am avut nevoie de JavaScript să fac ceva mai interactiv, animații, da? Dinamic. Și am băgat niște JavaScript și am zis, wow, este asta poți să o faci cu JavaScript. Eu pot să fac asta cu JavaScript. Wow. Și am fost impresionat și am zis, hai că să o învăț. O să învăț JavaScript cum trebuie și m-am pus să învăț și am învățat. Am făcut. Mi s-a părut o lume nouă, absolut nouă, diferită de tot ce știam eu. Iar în 2015 vine JavaScript și zice, hei, noi n-am murit încă. Uite, ECMAScript 6, noua șmecherie de JavaScript. Și a rupt. Apoi în fiecare an în JavaScript aveam update-uri noi, tot așa mai departe. Long story short, 10 ani au trecut, JavaScript încă e întrebat, web încă e întrebat. Da, aplicațiile native sunt populare, sunt utile și o altă direcție foarte bună. Băgăm WebView-uri, da? Luăm codul web, îl îmbrăcăm frumos într-un browser mic și îl punem în aplicația nativă, mobile. Și pam, tot JavaScript facem, dar îl rulează într-o aplicație nativă. Nu s-au schimbat neapărat mult lucrurile, decât că a crescut complexitatea sistemului, sunt sute de sisteme, sunt sute de tool-uri și tot cresc și apar și e greu să iei o decizie. Asta așa, din dezavantaje. Uh, Ce vreau eu aici să fac, ce e scopul meu la Digital Nation, scopul meu în generația tech, e să mă împart cu experiența mea. Vreau să vă îndrum prin ce cred eu că pare cel mai util. Da? Să porniți de la zero, cursul ăsta chiar e gândit să vă ia de la zero, unde nu știți programare, nu știți JavaScript, să mergem la un punct unde în 2 luni putem învăța ceva. Da? În taxa, elementele de bază, o să vă ajute pentru orice limbaj de programare, dar da, ne focusăm pe JavaScript. Da, cum scriem codul, chestii comune, unde folosim JavaScript, adică browserul. O să intrăm puțin și în linia de comandă să vedem Node.js, dar foarte puțin, doar să vă arăt că se poate.
La final vreau să vă arăt puțin despre React, un fel mai modern de a folosi JavaScript în aplicații web moderne, le zicem noi, deși au deja vreo 8 ani, cred, de când e React. Dar da, asta e web-ul modern. Bun, și avem doar 8 săptămâni. Deci fiți atenți, băgați tare în fiecare săptămână, nu ne oprim, da? Dăm viteză și mergem înainte. Avem Discord. Pe Discord vă invit să fiți activi. Am văzut că pe joi ați început să faceți WhatsApp-uri, grupuri de WhatsApp și să vă grupați după localitate, tehnologie, ce vrei voi. Ce să o faceți? În primul rând, cel mai important, nu uitați, noi aici vrem să formăm o comunitate, da? Oameni care au aceleași interese, aceleași pasiuni. Dacă ați găsit un om cu care vă înțelegeți și ați schimbat o vorbă și vi s-a părut fain, deja sunteți în plus, sunteți într-un câștig. Faceți parte dintr-un grup 10, foarte bine. Dar nu scăpați experiența de Discord. Discordul e la inima la tot ce facem noi, pentru că acolo comunicăm. Da? Noi ne vedem luni la Raș. Ok. Ce facem până lunea cealaltă? Avem Discord. Ești la 3, nu știu, e 3 noaptea, lucrezi la un workout și nu ai chef tu la 3 noapte să lucrezi, nu judec. Da, eu dorm, eu personal dorm. Am învățat din greu că somnul e foarte important. Dar să zicem că lucrezi la 3 noapte și ai o problemă și nu știi ce să mai faci, ai încercat tot, te duci pe Discord, deschizi un topic dacă nu există, zici, hei, uite, am problema asta, descrie eu cât mai detaliat, un print screen, două dacă ajută, sau o bucată de cod, tu și nici să te culci. A doua zi o să vină și soluția. Și acum, important cine primul se trezește. Dacă tu te trezești primul sau prima și ai o soluție și ți-a venit, intră pe forum, nu șterge mesajul. Scrie, hei, mi-a venit idee, uite ce soluție am găsit. Că probabil mai e un coleg sau o colegă care a întâmpină aceeași dificultate. Dar e fan că poate înaintea ta se trezește altcineva. Ce am fel să culca la 10, poate eu, așa, și vede mesajul tău și zice, hei, hai să răspund eu, că știu eu răspunsul. Și vă încurajez să răspundeți. Pentru că atunci când răspunzi la un mesaj, mintea începe altfel să lucreze. Începe altfel să stocheze datele. Memorezi mult mai bine. Da? Deci, urmăriți Discord-ul. Odată când aveți voi întrebări, și din când în când, să vedeți, poate sunt alte întrebări la care puteți să contribuiți. Poate primiți un mulțumesc. Mulțumesc cu vine și cu activity points. Apropo, puteți să nu mulțumiți mie cu activity points, că nu am activity points. Deci nu le pierdeți. Sunt limitate, nu știu exact care sunt regulile, dar sunt limitate. Folosiți-le ca să vă mulțumiți colegii care chiar v-au ajutat. Da, e un gest frumos. Așa, Mihai are o întrebare. Ok, o să iau niște apă, spune-te rog. Mă auziți? Mhm. Uh, Da, am o întrebare. Mă auziți? Te aud, pot să spui. Ce întrebare? Se găsesc pe piața românească joburi entry level cu Node.js? Mă interesează partea de backend. O să revin la întrebările din chat. Am văzut că ai scris și în chat. O să iau un moment de Q&A, când o să iau toate întrebările și le citesc și răspuns. E ok? Da, și mai am o întrebare, mi-am amintit. Scuză-mă, am Pune uitat. pe chat, te rog, ca să le luăm în ordine. Da. Ok, super. Ok. Da, într-adevăr avem chat-ul din Zoom și chiar vă invit să puneți întrebări, curiozități despre carieră, despre JavaScript, despre ce facem la curs, despre mine, despre ce vreți voi. O să le luăm în ordine, dar o să tot fac pauze când o să trecem prin acele întrebări. Bun. Uh, ok. Deci ce ziceam? Discord. Discord e foarte important și să mă folosesc de ocazia asta, o să dau puțin share. Ok. Uite, ăsta e un Discord de uh, JavaScript. Da, ok. Avem JavaScript aici. Ce vedem? Forumurile. E un forum cu mai multe topicuri și așa mai departe.
Hai să vedem un exemplu, pentru că Bogdan a pus o întrebare la îmbunătățirea ale exercițiului. Ce a zis? A pus întrebare, a pus și un print screen. Fain. Deci vă recomand. Puneți cât mai detaliat și cu cât mai multe detalii puneți din prima, cu atât mai ușor o să găsiți ajutor. O să primiți ajutor. Și încă ceva interesant. Când începi să detaliezi o problemă cu cuvintele tale și începi să o pui o structurat, pe o foaie, pe un mesaj, undeva, prinde o formă. Da? S-ar putea în momentul ăla să găsești răspunsul. Ok, deci dacă aveți întrebări, căutați. Poate reușiți să găsiți o întrebare asemănătoare sau fiind cam în aceleași săptămâni, s-ar putea ultimele întrebări să fie asemănătoare. Dar dacă nu, puneți una nouă. Da? Deschideți o întrebare detaliată și la un moment dat cineva să o răspunde. Poate nu imediat. Ce ziceam, la 3 noapte probabil nu o să primiți un răspuns. Poate la 6 seara mai da, poate și la 12 la prânz, nu știu. Eu nu stau mereu pe Discord, primesc notificări, în special dacă e urgent puteți să-mi dați tag și o să văd. Dacă nu, verific 2-3 ori pe zi să mă asigur că nu mi-a scăpat nimic. Nici nu vreau să mă arunc să răspund primul. Rolul meu nu e să răspund la întrebări, vreau să vă îndrum. Da? Și dacă e un coleg sau o colegă care știe răspunsul, răspunde. Dacă o să răspund greșit, nu ești sigură sau sigură, e ok. Răspunde cum știi cel mai bine. Dacă pot să corectez, o să corectez mai târziu, când o să citesc și eu. Bun. Deci Discord-ul, foarte important. Aici se întâmplă tot. Aici e mijlocul la programul nostru. Apoi avem rașurile, unde ne auzim și avem acest mic connect între noi. Și apoi avem acest uh, Learn GT, da, unde uh, aveți informații, aveți un video de introducere. Încerc să aleg un singur video cel mai potrivit pe tema actuală. Da, și de obicei tot privesc video de astea ca să mă asigur că găsesc unul cel mai potrivit. Aveți o sugestie mai bună? Puneți pe Discord. E ok. Aici aveți un document cu materia propriu-zisă și ceva extra ce consider că poate să vă ajute din experiența anterioară. Ok? Și da, aici dați click pe unde aveți de dat click. Apoi workout-urile. Degeaba citiți, degeaba priviți 100 de videouri în continuu dacă nu practicați. Da, deci luați și practicați. Chiar și lecțiile. Lecțiile le gândesc în forma în care uh, să puteți să deschideți consola din browser și să scrieți acolo cod pe lângă. E prima oară când scrieți cod, o să vă ajute foarte mult. Da? Starea în sine, folosirea simbolurilor și așa mai departe. Ați mai scris cod, vă obișnuiți și așa, ok, treceți peste, treceți mai ușor, învățați diferențele. La un moment dat o să prindă, o să apară și ceva nou care o să vă ajute. Bun, cred că acum am acoperit toate chestiile importante. Dacă hai să luăm o pauză cu niște Q&A. Jumătate de oră avem. Perfect. Uh, Apropo, da, Rașu încercăm să ne încadrăm într-o oră jumate. Aia e ținta. Acum, dacă într-o oră am rezolvat toate întrebările de azi, ok, ne oprim într-o oră. Dacă ne forțăm să ne întindem mai mult de o oră jumate, o să vă zic. Dacă cumva îmi scapă, deși de obicei nu îmi scapă, trebuie să ziceți, hei, e 8 jumate, hai să ne oprim. O să închei partea comună importantă și o să răspund doar la ce a mai rămas pentru cine era curios. În unele cazuri o să încheiem sesiunea și o să vin mai târziu cu răspunsuri pe Discord. Da? Altfel, folosiți chat-ul ca să puneți întrebări. Trecem la chat. Așa, salutare din nou, văd multe saluturi, un link de Discord. Ok, am și o întrebare. Zice Zilard, Zilard, sper că am zis bine. Când este deadline pentru workout? Ar fi fost până pe
până la 7. Ok. Primul deadline recomandat, nu e hard deadline, e să urcați workout-ul până la ora 7, adică până în rush. De ce? Pentru că vreau la rush să discutăm orice problemă a mai rămas, să închidem. Dacă cumva ați avut probleme pe care le așteptați să le discutăm la rush, să vă deblochez până la următorul deadline, care cred că e miercuri, sincer nu știu. Uh, E tot luni. tot luni. Ok. Hai să vedem. S-ar putea să-l mutăm pe miercuri. Nu știu de ce aveam impresia că era miercuri. Bun. Dar ăla e hard deadline. Deci, în ideea în care după el pierzi o inimioară. Nu-i problemă. Faci un workout și o iei înapoi, dar nu e neapărat. mm, Nu există conceptul de ai făcut ceva greșit. Da? Nu. Vrem să mișcăm. Mergem într-un ritm. Suntem într-un trenuleț. Acum am urcat toți în trenuleț. De fapt, săptămâna trecută. Trebuie să mergem cele 8 stații împreună. De ce? Pentru că o să avem aceleași întrebări, o să discutăm pe aceleași probleme. Exercițiile discutate la Rush, întrebările de pe Discord vor fi mult mai relevante dacă sunteți la zi cu materie. Și da, avem doar 8 săptămâni. Adică după 8 săptămâni ne oprim. Deci dacă în ultima săptămână ai 3 săptămâni de recuperat, o să prinzi câte o treime din fiecare, că atâta timp mai ai. Deci asta ar fi. Ok, Menti, get emoji. Fain. Niște emoji-uri funny. Dacă mai, dacă mai avem par, e bine la 30. Păr. Ok, dacă mai avem păr, e bine la 30. Uite, am păr și am trecut de 30. Uh, în România, există joburi între level pe partea de backend în JavaScript, mai exact cu Node.js. Așa, ce ziceai, Mihai? Uh, nu știu să zic care e piața actuală. Știu că existau, nu văd de ce n-ar exista, dar întrebarea cu entry level mereu e tricky. Da? Cea mai bună șansă să găsiți un job entry level sunt internship-urile sau agențiile mici, agențiile care au până 10 oameni, fac ceva micuț acolo, platforme, un site pentru un client, ceva mai așa. Mhm. Companiile mai mari, depinde cât de mult caută oameni, dar entry level e cel mai greu de vândut. Pentru că cineva trebuie să-ți ofere timpul său în loc să producă ceva. Da? Deci pe companie efectiv o costă bani să te antreneze când ești entry level. Ți ajută, nu știu, experiența. Experiența poate fi un curs, un proiect lucrat singur și contribuții la alte proiecte, orice experiență, orice oportunitate aveți, folosiți-o. Nu așteptați acel moment magic, job ideal în care toate visele se împlinesc. Probabil o să vină, probabil nu din prima, dar orice experiență este o experiență. Sergiu zice că sunt destul de multe cu Node.js. Uite, pe LinkedIn apare backend developer cu Node.js la EMAG. Sure. Nu, nu știi până nu încerci. Te simți confortabil de un interviu, mergi la interviu. El te refuză și o să zică, hei, nu ești potrivit deloc, hei, ne place cum gândești, dar nu ești la nivelul potrivit. Vin într-un an, jumătate de an, 2 ani, nu știu, fiecare companie e diferit, sau o să tacă. Multe companii tac, te ignoră pentru că nu au timp de tine. Și le ignori și tu și mergi la alții care poate o să-ți răspundă. Dar e tricky, partea de entry level. E posibil, iarăși, prindeți oportunități. Nu cunosc cifre pe care e situația actuală pe joburi Node.js backend.
Mihai zice că nu există la EMAG ca entry level. Da, nu știu, posibil. Așa, altă întrebare, tot Mihai. Am vânat tot internetul pentru joburi în tri-level în România cu Node.js și nu prea am găsit. De asta întreb Victor, cu atâta experiență știe mai bine. Ok, nu știu, experiența e tricky. Nu știu exact unde se află piața în moment. E greu de obținut și nu neapărat ceva ce îmi place să fac. Poate vedeți un Reddit, o platformă care zice mai exact situația actuală pe joburi, gen LinkedIn, unde chiar găsești job. O să avem și un modul, se numește modulul de angajabilitate, după cele 2 luni. De ce după cele luni? Că mai întâi ai nevoie de experiența, să cunoști conceptele. Apropo, Mihai, dacă ești gata de interviuri pentru joburi de Node.js, ar putea acest curs să ți se pare simplu. Nu știu, vezi. La un moment dat o să intru puțin mai în detalii pe niște chestii de JavaScript, DOM, API-uri, dar e posibil să fi trecut deja prin ele. Așa, și încă o întrebare, tot Mihai. Punctele de activity influențează în vreun fel potențialul de angajare după terminarea cursului? Potențialul de angajare? Nu știu. Mi vine greu să cred că dacă te duci la un job interviu și zici, hei, eu am fost la cursul Generația Tech și am atâtea mii de puncte. Și îți zică, ura, ura, hai la noi? Nu. Nici măcar diplomele nu ajută. Da? Poți să te duci cu sute de diplome și așa și angajatorul să zică, ok, acum vreau să vorbești cu Ionuț, colegul meu de programare, să-l convingi pe el că te potrivești echipei. De bine sau de rău, cel puțin în JavaScript, nu am găsit o metodă mai bună decât interviurile directe tehnice, unde un alt coleg de la compania respectivă, de multe ori din aceeași echipă, vrea să vadă cum gândești, cum te comporți în situații în care nu știi ceva, dar răspunzi, întrebi, te blochezi, diferă. Te Dar potrivești cu... cred că Mihai se referea la chestia aia că sau ne-au spus la meetup-ul ăla de la început că no, cei care au mai multe puncte o să intre în luna aia de Miere. potențial Ok. angajat, știi? Cred că la aia se gândea când a întrebat chestia asta. Probabil e vorba de microproiecte. Uh, da, cred că cumva influențează. Da, nu știu să zic. Știu că e o întrebare despre așa, dar nu știu cât de mult afectează. De obicei se mai schimbă regulile, să zic. Dacă o să fii activ la curs, la astea, nu văd de ce ar strica. Surprise. Ok, Iulian zice că trebuie să o gândești așa, mai ales că GT nu ești întocmai angajat, nu este întocmai angajator. Asta e corect, nu e tocmai un angajator, dar dacă ai suficiente, poți fi ales pentru un eventual proiect viitor. Ultima dată s-a făcut un voluntariat, școala în online, poți căuta. Da, școala în online a fost un microproiect. Da, e o experiență. Ce ajută microproiectele? El și îl pui în portofoliu de proiecte. Da, zici, uite, am contribuit cu X, am lucrat cu 10 colegi din 3 echipe diferite în 2 luni și asta ne-a ieșit. E o experiență. E mai mult decât cineva care vine și zice, hei, eu vreau job. Și ce ai făcut? Eu vreau job. Da, deci e o piață, e dură, e așa cum e, dar e o piață. Angajatorii au nevoie de angajați, angajații au nevoie de angajatori. Undeva se leagă ăștia doi. Marilena salută colegii de la Web Design 2024. Hei, salutări! Înțeleg că v-a stresat bine Dima. Ok. Alex sau Alexandru. Eu am o întrebare.
Cum trebuie trimise workout-urile? Ce punem mai exact în fișierul text, tot conținutul paginii HTML sau doar ce scriem în tagul script? Ok. Poți să pui doar partea de script, e ok, nu ai nevoie de tot HTML-ul. Sau, cel mai simplu, să verific eu ce era acolo. Da, ok, scrie text. Da, puneți text cu scriptul și e suficient. La un moment dat, probabil o să schimb într-o arhivă cu tot proiectul, care poate fi chiar două fișiere, un HTML, un JavaScript. Da, cel puțin la prima lecție avem strict JavaScript, la a doua avem strict JavaScript, la a treia începem cu Domo, nu mai țin minte. Deci suntem doar pe JavaScript acum. Da, puneți ce în JavaScript e ok. E ok și dacă pui tot HTML-ul. E absolut normal. Da, nu e o problemă dacă ai pus tot HTML-ul. Se descurcă Victor să pună tagurile dacă e necesar. Și dacă nu, o să vă întreb, hei, ce fac cu tagul ăsta, unde îl pun? Mă ajutați. Avem Discord pentru asta. Așa. Ok, și un dialog personal. În ce înțeleg? Bun. Bogdan întreabă dacă va fi un quest. Dacă da, care și cum va fi? Quest. Ok. Da, vor fi chiar două questuri. Dacă țineți minte la început de tot, ați avut un auto-assignment form, adică un formular de autoevaluare, 10 întrebări, parcă erau, și ziceați cam ce credeți că e, să vedem cam cât de bine intuiți tehnologia. Ceva asemănător vom face și la mijloc, să vedem, ok, da, cât de mult ați învățat în jumătate, o lună. Și la final, ok, până unde ați ajuns, da? E un milestone, e de unde am pornit, unde ne aflăm, unde ajungem. Atât. Questurile e o autoevaluare, vedeți și voi și noi să știm cum progresăm. Vă ajută la ceva ce facem aici, e degeaba ce facem aici, poate trebuie să mai gândim și noi regândim la fiecare curs, regândim feedback-ul, primim de la Explorer, îl luăm în considerare, încercăm să îmbunătățim. Voi acum sunteți pe munca la ultimii, GT-ul e din 2019, deci 5-6 ani de experiențe și feedback procesat. Deci da, vor fi un quest per două. Așa, Marius, se va discuta câte ceva și despre TypeScript. Ce tech stack folosești într-un proiect general? Wow, două întrebări interesante. TypeScript. Ca să răspund dacă se va discuta despre TypeScript, ar fi bine să mă uit puțin pe module. Și la module am zis că avem o privire în ansamblu despre React, ce este Node.js, cum rulăm scripturi și puțin conceptele JavaScript pentru React. Nu o să facem TypeScript. Ok. N-am avea timp. Într-adevăr, la final mă gândeam ceva între, ok, ce poate fi mai util la început? Să înveți TypeScript, care e foarte folosit în prezent, sau să înveți puțin React, care e foarte folosit în prezent. Din ambele ar fi doar o mușcătură, doar bazele, să vezi cam despre ce e vorba și dacă te interesează să te duci mai departe. Eu am ales să facem React. Okay? Acum, dacă o să vrei TypeScript, o să puteți să faceți și TypeScript. Doar că nu reușim în aceste două luni. Întrebarea grea, ce tech stack folosești într-un proiect general? Proiect general, greu de răspuns la general, e foarte abstract. Depinde mult de proiect. Dar da, de obicei prefer ceva JavaScript, dacă pot TypeScript. Poate un React,
pentru că ajută. Bogdan, ai o întrebare care nu merge pe chat? S-ar putea să sună prost. Nou în JavaScript, ce înseamnă tech stack? Ok, M-a depășit. nu e o întrebare proastă, o întrebare bună și chiar la momentul potrivit, că degeaba vorbesc de tech stack dacă nu înțelegi conceptul. Tech stack vine de la tehnologii, da? Și stack e folosit ca un pachet. Adică, ok, avem JavaScript, e instrumentul de bază, dar strict JavaScript e inutil. JavaScript rulează acolo într-o cutie izolată de tot. Deci JavaScript-ul de obicei să rulăm într-un browser sau într-un Node.js, un server ceva. Și browserul ăla rulează și cu niște HTML și CSS. Deci astea trei la pachet, HTML, CSS, JavaScript, împachetate în browser, putem să o numim un tech stack. Da? Sunt trei tehnologii împachetate în acest stack. Sunt basic. E strictul necesar ca să pornești în lumea web. Acum unii învață JavaScript așa puțin, da? O variabilă, un if, un for și poate niște document query select. Deși de obicei folosesc getElement by ID. Da, e JavaScript, așa e. Unii merg departe și învață tot JavaScript-ul. Nu e mult, îl facem într-o lună, dar în 2 săptămâni trecem toate chestiile de bază și apoi începem cu să mai folosim și în alte părți. Deci strict JavaScript-ul nu e greu. Stack-ul ăsta mai complicat. Un stack mai popular poate fi React-ul. Da, de ce? Pentru că React-ul ne ușurează puțin munca cu partea asta de interfață. Îți ușurează și gândirea și munca cu codul scris, de cum actualizăm ce apare pe ecran la utilizator, dar React-ul la fel, e doar un instrument. El vine la pachet sau trebuie să-l folosești și cu alte chestii. Un router, un state management, poate un server să comunici cu el. Da? Și toate astea împreună or fi un stack. Unele au nume, nici nu mai știu numele acum să zic. Cândva erau populare, acum mi se pare că s-a dus hype-ul de pe nume de stack-uri. Uh, da, deci eu încerc să folosesc TypeScript cu React, poate Next.js, dar uneori am dubii față de el. Deci depinde. Dacă am nevoie de o aplicație full, cu de toate web, probabil Next.js totuși o să folosesc. Dacă nu, nu. Dacă am nevoie de un server, mai rar am nevoie de servere, dar dacă totuși am nevoie, Next.js-ul de obicei își face treaba. Grea întrebare. De multe ori am un paraliz de ăsta în care, wow, un proiect fain, o oportunitate bună să învăț chestia aia de care am citit acum 2 luni. Și iau o săptămână și mă duc și citesc din nou ce am citit și mai caut așa și fain. Dar te blochezi. Am zis și astăzi că există o problemă în tot ce se întâmplă acum cu lumea asta JavaScript și tot ce e în jurul ei. Prea multe opțiuni. Sunt foarte multe opțiuni, sunt greu de ales. Există o soluție ideală care le face pe toate. Nu există, pur și simplu nu există. Există doar preferințe și instrumente mai potrivite sau mai puțin potrivite. Ok, mă opresc aici cu texte, știu că n-am răspuns complet, dar în direcția aia o să mă duc, da? De ce? Pornesc de la ce știu mai bine, cu ce am experiență și mereu las acolo un 25% măcar de ceva nou, să învăț și ceva extra. Că dacă tot faci ceva nou, avansezi puțin. Așa. Maria, altă întrebare. Cum este structurată materia, cursul înainte de dura nu 8, ci 16 săptămâni? Era mai multă practică, multe exemple, exerciții proiecte? Au, înainte cursul era mai ambițios, în ideea în care făceam full stack JavaScript și aveam 3 părți. Primul era doar JavaScript, plus adică JavaScript basic și JavaScript în browser. A doua parte făceam Node.js, doar Node.js, backend cu servere, cu server-side rendering. Și a treia parte facem React.
La un moment dat am scos parte de Node.js, era prea abruptă și partea asta de backend diferă suficient de mult de JavaScript încât să fie în același curs. Și atunci am păstrat JavaScript, React și Next.js. Next.js fiind aplicații full stack, dar cu puțin backend, nu neapărat tot Node.js-ul. Da, deci nu era doar JavaScript, de asta era ok 16 săptămâni. La 8 săptămâni trebuie să faci niște compromisuri. Dacă aș vrea să fac toate alea, fie voi deja știți jumate din astea și atunci ok, mergem mai departe, fie pornim de la zero și încercăm să ajungem aici, la mijloc, da? Să știm JavaScript, să știm să-l folosim în browser, să putem face un formular, o pagină interactivă, să îmbunătățim un site existent, ceva. Și să vedem ce e React-ul la urmă. Vreau să vă dau o direcție de viitor. Nu vă opriți. Nu există un punct de oprire, nici după ani de experiență. Nicoleta întreabă, întotdeauna încep de jos, iar prin muncă și perseverență ajungi unde îți dorești. Nu m-a spus. Sunt de acord. Luminița, te rog să-mi spui dacă trebuie să ne trecem prezența la oraș, dacă da, atunci unde ne trecem ca prezenți. Nu știu. Chiar nu știu, trebuie să trecem prezența. Nu cred că trebuie să o prezinți undeva. Probabil e un script care citește cine a intrat pe Zoom, e-mail-ul și face o legătură cu sistemul și atât. Nu țin minte să fi avut vreodată prezență manuală sau ceva de genul, dar știu că se dau activity points. Deci da, undeva e un script care face asta. Decât dacă nu, cumva avem pe cineva care intră pe recording și se uite, hei, Luminița a fost, hai să-i dau acolo puncte. Glumesc, nu cred că avem. Luana zice că nu trebuie să confirm prezența, că vreau să se verifice de cei din community și fiecare participant îi se acordă puncte. Da, mi se pare că e un script care face asta. Iarăși nu pot să confirm că nu am interacționat cu partea aia. Ok. Alexandru, mulțumesc pentru răspuns. Ok, cu plăcere. Claudiu, în caz de trebuie să plecăm mai repede, se poate? Nu. Dacă trebuie să pleci mai repede, ușa e încuiată, nu se poate. Răbdăm până la 8:30. Glumesc, nu am o regulă, nu. Sunt aici să vă îndrum, nu să vă împing, ok? Țineți minte asta. Nu am scopul de a împinge pe cineva, de a forța. Știu că e o tehnologie care se învață cu dorință, pasiune, emoții și poate nu neapărat cele negative. Dar dacă există viața și viața există, știu foarte bine cum e, uneori s-ar putea să am și o ieșire, poate seara, și să zic, hei, o să ies de pe la 9, înseamnă că pe la 8:30 o să închid no matter what, sau orice s-ar întâmpla aici. Da, viața se întâmplă, ok, trebuie să ieși. Avem recording la toată chestia asta. Dacă te dacă e ceva ce aștepți să răspunzi sau vrei să te uiți oricum până la urmă, o să găsești de obicei a doua zi înregistrarea și poți să preiei de unde te-ai oprit. Dacă nu prinzi începutul, ghinion, pierzi partea cea mai faină, de obicei la început încerc să bag ceva fain. Uh, Dar aia e, nu o să vă urmăresc, nu o să vă supăr. Trebuie să nu veniți la Raș și să mă întrebați după pe Discord, o să vă răspund cu aceeași plăcere. E ok. Bine, o să fie ciudat dacă întrebați ceva ce de ori, cum am discutat de 100 de ori, dar e ok să întrebați. Nu vă gândiți să zică Victor, ce o să gândească Victor despre mine? Gândiți-vă că Victor are memorie foarte proastă și nu ține minte nimic. E ok. Uh, da, nu ne luăm la bătaie, vei avea registrarea pe platformă, corect? Mă referam dacă ne influențează punctele că am participat. Nu știu dacă se ia cât la sută din Rush ai participat și se face ceva. Posibil, dar o să afli prin practică.
Intri la un oraș, stai o oră și 29 de minute și vezi dacă ți iei punctele. La următor oraș, o oră și 28 de minute și un algoritm bun, eu zic. Da? În 8 orașuri afli cel puțin dacă o oră și 29 de minute e suficient. Poți găsești ceva mai fain, într-adevăr, dar nu știu să zic. Stai cât poți. Dacă nu poți să stai, probabil ai un motiv mai bun decât acele puncte. Așa. Continuăm cu Marian, care a sugerat un How Job Netlify App, ceva legat de biserică. Creatorii API-ului nu mai acoperă multe țări și la câteva luni după ce l-am făcut, site-ul am văzut că nu mai aduce rezultate din România. Ok, e o sugestie de la Marian de a căuta joburi. Deci înțeleg că e un proiect personal. Foarte tare. Bogdan zice, sau întreb, zice, am văzut că la ultimul exercițiu din workout este folosită librerie Map. Nu-mi place. Ce mi se pare ciudat este că am putut să o folosesc fără să import. Este Map library parte integrată din JS? Răspunsul este da. Este unul din cele câteva module existente în JavaScript și de asta îl putem folosi fără să importăm nimic. Ca și date, de exemplu. Mat e un obiect global când vorbim de JavaScript, aceea situație și când vorbim de document. Bună observație, Alexandra. Uite aici un exemplu de corectare. Dacă o să... Vă invit să răspundeți pe Discord când cineva întreabă. Ok, este corect. Mat și document există în JavaScript, însă e parțial corect. Adevărul e că mat e parte din JavaScript. Document e parte din DOM. E un API pe care browserul ne-l pune la dispoziție. Da? Document nu există în JavaScript. Document e separat. Dacă vă imaginați o cutie, un roboțel care face doar JavaScript și atât, și o să avem un modul separat, e chiar modulul 3, unde vorbim despre document în detaliu. Dar, practic, roboțelul ăla nu știe document. El nu știe să modifice interfața din browser. Ce știe să facă? Poate primi de la browser, care pornește acest roboțel JavaScript, primește acest document și are acces la el. Și acum noi, când scriem cod și scriem document.ceva, JavaScript-ul apelează documentul și trimite tot ce e acolo către browser. Și zice, vezi că userul ți-a dat ceva aici. Ce ți-a dat? Query selector. Cine face query selector? Browserul. Cine modifică UI-ul? Browserul. Da? Tot ce se întâmplă legat de document se întâmplă în browser. Dar, din cauza că browserul a pus acest API, acest modul în obiectul document, noi avem acces la el din codul nostru. Okay? De asta noi nu o să vedem documentul într-o aplicație Node.js. Node.js e aplicație de server, serverul nu are un UI, nu are o interfață vizuală, serverul nu are nevoie de document. Putem să-l importăm ca modul separat, o folosim ca să parsăm niște documente HTML sau XML. Dar nu e nevoie. Ok. Da, deci există obiecte globale, cum e mat, date, există obiecte gen document, local storage, fetch, care sunt ele globale, dar ele vin din afara JavaScript-ului. Okay? JavaScript e doar un motor, cine îl pornește, gen browserul, îi mai dă niște instrumente pe care noi le putem folosi apoi. Alexandru a mai adăugat că nu e chiar o librărie în sensul propriu, e mai mult ca o funcționalitate built-in. Nu prea poți importa librării în JavaScript, codul rulează în browserul utilizatorului. Ok, interesant ce zice aici. Deci nu e chiar o librărie în sensul propriu. Este o librărie pentru că e un pachet separat, doar că este integrat în JavaScript.
ok? Și este pus pe obiectul met, pe o clasă, pe clasa met. MATH. Nu prea poți importa librării în JavaScript. Poți mai nou să importezi la biblioteci în JavaScript, pentru că avem module. Se numesc ECMAScript Modules, prescurtat ESM, și ne permite să importăm ce vrei tu în JavaScript. Înainte puteam prin script, doar că tot ce făceai, importai niște cod care era rulat înainte de codul tău și punea ceva pe global și foloseai. Da? Deci aia era importul standard. Acum avem module. Și un modul îl importi când ai nevoie de el și îl folosești când ai nevoie de el, limitat la scopul codului și așa mai departe. Mult mai puternic. Da, codul rulează în browser utilizatorului. Asta e adevărat. Așa, revenim la dinamica în industria IT, de care zicea Mihai. Deci, Mihai zice că îl deprimă. Pare rău. Ok, hai să vedem de ce. Cam cât de des trebuie să înveți în afara jobului ca să rămâi relevant în industrie? Aș prefera să mă pot bucura și eu de viață fără să mă gândesc ce framework a mai apărut. Uh, ha, nu știu, depinde și de tine, depinde ce job ai luat și așa mai departe. Există joburi mai stabile, adică unde există un proiect și cineva ridică proiectul ăla și apoi îl menții. Mai bagi ceva în el, dar îl menții. Și atunci tehnologiile nu se schimbă. Odată ce cunoști tehnologiile de acolo, aia e. Ce se întâmplă de obicei în realitate, în câmpul de muncă, da? E că, ok, e util, orice skill e util. Uh, dar contează bazele. Dacă tu știi foarte bine JavaScript și cunoști un framework, da, React, Angular, Vue, Svelte, de ce nu? Orice așa. De ce e util acest framework? Pentru că ele toate au o direcție diferită de DOM, de ce se întâmplă de obicei. Dacă tu cunoști oricare din ele, poți relativ ușor, cu ajutorul unui coleg, să sari de pe una pe alta, mai ales când ai experiență. De asta, într-un moment dat, um, de asta de a, hei, trebuie mereu să învăț ceva nou, nu mai e atât de necesar. Ok? Eu fac asta pentru că îmi place. Atât, îmi place. Și de multe ori îmi dă un beneficiu. Da, nu știu, sunt eu care învăț ceva ce a mai apărut nou și mai studiez și mai citesc știri și așa, dar am și o perioadă când nu mai pot și nu rezist și zic pauză la tot și îmi văd de viața mea. Sunt un coleg care îl vede de viața lui și nu îl interesează nimic. Pentru că în momentul în care noi ne facem munca de zi cu zi, nu diferă nimic. Eu îmi fac munca, el își face munca, toți sunt fericiți. În momentul când e nevoie să studiezi o tehnologie nouă, vine un proiect nou, vrei să schimbi tu proiectul, faptul că tu ai studiat și ești cu un pas înainte și așa, e un beneficiu pentru tine. Da? Față de colegul care a fost prea confortabil să o facă. Nu zic că nu o să o facă. Și el poate să-și ia o săptămână, o lună, un an, nu știu. Depinde cât de urmă e. Un an exagerez, dar poate să-și ia niște timp și să studieze tehnologia aia, să o învețe și să meargă mai departe. Dar, de obicei, odată ce înveți concepte de gândire, acolo e problema, da? Cum gândești problemele astea? Că noi învățăm sintaxa și e foarte important. E greu să gândești problemele când focusul tău e de cum scriu codul. Da? Vreau sintaxa să devină o automatizare. Scrieți cod cum vorbiți limba română sau orice limbă vorbiți. Pentru că după nu te mai gândești cum scrii codul, dar gândești cum rezolvi problema. Da? Da, e un limbaj ca să comunicăm ceva. Deci învățăm acum cum comunicăm și următorul pas, hai să rezolvăm problemele ca să le comunicăm eficient cu acest limbaj. Deci
nu e neapărat despre cât timp îți ia. Ai nevoie să înveți bazele și aici nu știu dacă reușește cineva într-un an să învețe foarte suficientă programare ca să zică, hei, gata, m-am oprit, nu mai am nevoie de nimic. Da? Dar depinde de carieră. S-ar putea să găsești un job unde înveți un an și ești ok și te-ai oprit și îți vezi de viața ta în timp ce își faci meseria. De obicei e nevoie de mai mult timp. Nu știu, 2, 3, 5 ani. Da. Majoritatea se opresc acolo. Din ce am întâlnit eu, oamenii după vreo 5 ani nu mai sunt atât de pasionați, nu mai au nevoie să învețe ceva nou. Nu mai există ceva nou ce o să-i ajute la muncă neapărat. Și apoi, da, ai schimbat proiectul, începi iar să înveți tehnologiile de pe acel proiect, ești la zi, îți ia o săptămână, îți ia două, e de așteptat. La interviu o să zică sau întreabă, ei, eu nu știu asta, o să am timp și o să zică, hei, da, uite, ai o săptămână, te ajutăm, iei, lucrezi, faci. Asta e ce am întâlnit eu din experiență. Aș Uh, avea și eu o întrebare sau mai mult să caut și eu o lămurire. Eu m-am lovit de problema sau de problemă în a înțelege, de exemplu, unele pattern-uri sau unele bune practici pentru React Native și încă nu am găsit și probabil nici nu o să găsesc numai la programatori experimentați unele răspunsuri, unele soluții pentru problema mea. Și m-am împiedicat cum ar veni tocmai de tehnologie, nu neapărat de ceea ce trebuie să fac sau de găsirea soluției, ci de cum fac chestia aia. Nu știu, poate pe parcurs, dacă ai timp, nu știu, probabil că sunt și printre ceilalți participanți și cu mai multă experiență, poate că te-aș mai întreba unele chestii legate de React, că oricum React Native și React sunt tot cam aceeași chestie. ok. Dacă timpul o să permită și o să fie, nu știu, bun și pentru ceilalți sau de folos și pentru alții. Da, și eu am început cu React Native de vreo 4 ani și unele chestii încă nu le-am deslușit sau ceva de genul. Mhm. Da, de exemplu, poate că unii știu, nu vreau să lungesc prea mult, dar folosirea use effect-urilor în React Native, pentru mine a fost mereu o problemă. Adică mereu mi umpleam codul de către un component de 5-6 use effect-uri și atunci apăreau tot felul de chestii greu de controlat. Ok, Rerandări și alte chestii. Pe mine asta m-ar ajuta să aflu unele întrebări, dar vreau să și reparcurg baza JavaScript-ului pentru că eu le-am învățat pe fugă. Și nici acum nu le știu așa din memorie sau din experiență, ci mai mult mă descurc, vorba aia, ca pe internet sau un AI sau cu nu știu ce și atunci cumva le rezolv o problemă, dar poate nu în cel mai bun mod. mhm. Acum, de multe ori e bine să livrezi, să dai, să meargă, să funcționeze, dar mi-ar place și să fiu mai bun și pe algoritmică și pe partea asta de a cunoaște mai bine framework-urile și JavaScript-ul în sine. Ok. Nu știu dacă mai sunt și alții în situația mea, dacă mai sunt, probabil o să fie de folos și pentru alții ceea ce o să întreb. Vedem. Ok. Uite care e treaba. Ce zici tu de UseFX și React Native și așa? Sunt chestii destul de avansate pe care noi le-am fi făcut poate în săptămâna 12, dar noi ne Da. oprim la 8. Deci nu o să apucăm să ajungem acolo. Dacă vrei să discutăm pe astea, hai să începem cu o postare pe forumul de JavaScript. Da? Încearcă să pui
în scris ce neclarități ai. O să începem acolo. Dacă nu o să meargă acolo, o să discutăm și extra. Dar nu la Rush. La Rush sunt topicuri prea avansate pentru majoritate și nu vreau să furăm în direcția greșită. Păi, da, nici eu nu vreau chestia asta. Eu cumva, Cât caut chestii mai avansate, răspunsuri la chestii mai avansate. încearcă cu forumul, ok, o să mă uit, o să răspundem. Ok, efectele sunt tricky, sunt mai greu de înțeles, chiar și după mulți ani de experiență, dar se pot înțelege. Da? Poate A, trebuie doar să faci acel click, acel prindere. Aha, asta e un efect. Și aia e. Nu neapărat poate caut niște chestii care nu o să le găsesc numai tot singur, nu știu exact. Dar Da, nu și de asta neapărat ce înseamnă un use effect sau cum se folosește, ci mai degrabă un best practice, un pattern sau o arhitectură sau ceva de genul. Poate că cazul meu e mai complex sau poate că în cazul meu, când am pornit la drum cu arhitectura proiectului, nu am gândit foarte corect sau foarte îndreptat înspre React Native sau înspre a folosi use effect-urile corect. Asta nu știu exact, n-am aflat răspuns. Am mai vorbit de-a lungul timpului și cu alți developeri de React Native, dar cumva n-am reușit să aflu exact. Dacă ceea ce am făcut eu e ceva normal, ok, asta e complexitatea, trebuie să mergi cu ea mai departe, sau se putea și mai simplu și cu mai puține use effect-uri sau cumva mai bine făcut. Da. Da, Da, o să iarăși ce întreb. zici tu e destul de abstract. Pune întrebarea pe forum, dar încearcă să o detaliezi. Da, zi, uite, asta am făcut, asta mi-a ieșit, dar asta aș fi vrut să obțin. Da? Sau ce pot să îmbunătățesc aici? Ok, Da. cere un feedback și o să-ți răspund. Și dacă Bun, e, putem pe să luăm Discord te extra referi. pe Discord, da? Și dacă o să fie nevoie, putem să facem și un chat în doi, sau poate o să mai fie cineva interesat, fix pe tema aia. Și că atunci păstrăm focusul pe problemă, să ne Da, focusăm. da, bineînțeles. Nu vreau să încurc începătorii pentru că știu ce înseamnă să nu ai pe cine să întrebi sau să nu ai timp destul să înveți baza. Aia e În sfântă, regulă. vorba aia. Acum, Bine, da, ce mersi. ziceai tu că vrei să repeți și să înveți bazele corect, asta e o ocazie foarte bună pentru că o să intrăm foarte în detaliu pe toate chestiile astea. Probabil pe unele chestii o să le sari, o să zici că evident, e ok să le sari, nu-ți recomand să sari workout-urile. Acolo poate o să te lovești, adică să zici una că da, știu ce variabilă și alta să faci workout și să zici ok, deci asta era, s-ar putea să facă diferența. Și poate Da. acolo să câștigi cel mai mult. Sau amănunte care tot nu le știai despre unele chestii. Mhm. Da, super. Așa. Și trei, ai mai zis ceva interesant. Ai zis că ai sărit să înveți bazele și te descurci. Și e un punct Păi, interesant. da, Lasă-mă să păi povestesc. zi. Uh, nu e ceva străin, nu e ceva ce se întâmplă doar la tine, e ceva ce se întâmplă des în industrie. De asta o să vedeți că există interviuri, deci la o companie, și zic, ok, acum hai să vedem bazele. Știi care e diferența? Nu. Ok, când faci o comparație în JavaScript, cum o faci? Deci, păi, pun acolo 2 de egal. Ah, de ce nu pui 3? Da, pun 3 de egal. Ok, de ce nu pui 2? Și, păi, nu știu, așa am văzut, știi? Și în momentul ăla tu zici, tu observi, omul ăsta a sărit peste bază, omul ăsta nu știe de ce pune acel egal extra sau nu și îl ignori, da? Pentru că din cauza că tu ai pus 2 sau 3 egal în situația greșită, o să apară niște probleme greu de prins cândva în viitor în producție. Și exact asta încercăm să evităm. Vrem oameni care cunosc foarte bine bazele, pentru că în situații critice alea fac diferența. Deci nu săriți. Dacă aveți ocazia să
Dacă aveți ocazia să faceți un curs de JavaScript și să intrați în detalii în tehnologii, folosiți-vă de asta, o să vă ajute când mergi mai departe, când te duci la React și zici, hei, cum fac să afișez o listă în React? Și React o să zică, parcurge o listă, cum ai face de obicei, și returnează o listă cu elemente, da? Adică un map. Și dacă știi JavaScript, o zici, păi, evident că asta aș fi făcut cu orice chestie. Dar dacă faci direct React, o să-ți pui întrebări, dar de ce e mapul ăla acolo? De ce trebuie să pun key-ul ăla? De ce nu pot să fac iterații? Complicat. Dar dacă vreau să fac nu știu ce caz, deja vorbesc abstract. Bazele ne ajută foarte mult când ajungem la chestii complicate, să înțelegem de ce sunt complicate și cum le facem. Așa. Încă un aspect interesant ce ai zis că ok, ajungi la un moment când știi codul, înțelegi tehnologie și tot așa, la un moment dat parcă știi soluția, dar te bate tehnologia. Tehnologia cu care lucrezi vine cu niște limitări. Am pățit luna trecută. Am avut un proiect unde trebuia să integrăm ceva existent într-o tehnologie desktop, scrisă de cineva, cu puțină documentație. Well, ghinion, aia e, cu asta am lucrat, asta am avut. A fost greu? Da, a fost greu. A trebuit să comunici cu ăla și cu ăla și să mai citești niște bucăți de documentație ce găsești, dar la un moment dat se leagă. Da? Deci, tehnologii noi o să tot apară. Depinde de proiect. Iarăși, depinde mult de proiect. Dacă o să vă loviți de un proiect nou și aveți o tehnologie nouă, orice experiență e utilă. Da? Dacă ai avut o experiență asemănătoare cu ceva care făcea cam aceeași chestie, o să înțelegi mult mai bine tehnologia aia. N-ai avut experiența aia, o să-ți ia mai greu sau vei avea nevoie de ajutorul cuiva care o are. Ok. Sper că am răspuns la patru aspecte am scos din întrebare. Mai avem 10 minute și cred că mai sunt câteva întrebări. Hai să vedem dacă reușesc să le parcurg. Deci, Marius, pe parcursul cursului vom lucra la proiecte mai ample. Puteți să nu pui semnul întrebării. E o afirmație, da, vom lucra la proiecte mai ample. Avem primele 4 module, sunt mai independente și nu vreau să le fac în proiect, pentru că acum ai focusul pe fiecare bucățică în parte. După care începem un proiect, va dura celelalte 4 module, vom lucra la acel proiect, bine, 3 module plus finalul ca să avem o încheiere frumoasă și feedback și toate astea. Și va fi un singur proiect legat între ele unde vom folosi tot ce am făcut în toate modulele. Da? Și vom completa următoarele module câte puțin. Dar într-o lună o să vedeți detaliile. Dar da, va fi un proiect pe care la final îl puteți pune la portofoliu. Așa. Iulian, dacă ar fi să-ți dai cu părerea, ok, păi asta fac, mă dau cu părerea toată seara, care workout crezi că o să ne pună cel mai mult în dificultate? Care workout o să ne pună cel mai multă dificultate? Niciunul? Nu sunt atât de grele? Pretty doable? Avem Discord, avem Rush, o să avem sesiuni de Power Hours. Uh, Dificultatea cea mai mare e dacă o să te blochezi și nu o să zici despre asta nimănui. Dacă nu o să ceri ajutor, nu o să pui întrebarea, o să amâni și chestii de genul, da? Chestii umane. E ok, înțeleg, am trecut. Se întâmplă. Dar dacă chiar vreți să avansați și vedeți că nu merge, putem aici să învățăm. Deci puneți întrebarea, avem multe canale, începeți cu Discord, aia e sfatul meu, și de acolo o să găsim o soluție. Dar workout-urile în sine nu sunt dificile. Ok, poate durează mai mult, poate să-ți ia și o zi, două, dar
E un workout, e un exercițiu, e gândit ca să flexezi acei mușchi, da, de creier, ca să se antrenezi puțin. Leet Code ajută foarte mult pentru dezvoltarea gândirii algoritmice. Corect. Și chiar îl am în recomandările de la urmă. La final de curs vă dau niște recomandări. O să fie și Leet Code. Răbdare. Ca să putem gândi algoritmic, trebuie să învățăm să vorbim. Da? Învățăm limbajul, comunicăm, apoi rezolvăm și algoritm. Bun. Bogdan, am observat într-unul din videoclipurile din primul modul că am folosit ceva alerte care mi se par interesante. Se par interesante, ok. Alexandru, alert, ăsta e cursul de JavaScript de la generația Tech. Alexandra zice că alerturile de obicei se folosesc pentru a afișa lucruri folosind de pop-up-uri, de exemplu, vrei să în loc de consolog. Și Bogdan zice dacă e curios că dacă le vom face și noi. Alexandra zice că pentru aplicațiile moderne e cam nașpa de folosit. Mai bine arată un modal sau alte tipuri de notificări personalizate, plus că se blochează interacțiunea cu pagina și nici nu returnează nimic, undefined. Ok. Am folosit eu în exercițiile din pre-workout ca să pot testa mai multe variante pentru script. Cool. Și Bogdan zice că eu am renunțat la workout și nu vroiam să ies din ideea workout-ului. Și Alexandra zice că, cum a zis și Victor, nu există o soluție fixă pentru o problemă. Bun, am înțeles întrebarea. Hai să și răspund. Care e treaba cu alertele? Alerta e o funcție care afișează utilizatorului ceva. Deci vine de la browser. Browserul ne oferă alert și prompt. Alert. Pop-up-ul ăla banal, care dacă sunteți poate de vârstă de mine sau, în fine, în mileniul trecut, da? Ați prins momente când intrai pe site-uri și apăreau modale de alea glumă și trebuia să dai ok, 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 și se tot apăreau și le închideai. Alea, într-adevăr, nu mai sunt folosite în practică pentru că sunt urâte. Deja ar fi suficient. Și doi, pentru că browserul la un moment dat o să zică hei, site-ul ăsta îți dă cam multe alerte, de obicei la 3-4 încolo. Vrei să le blochezi de tot? Și userul zice da și s-a dus toate alertele. Da, deci, nu, alertele au rămas un artefact istoric din istoria JavaScript-ului pe care noi, programatorii de JavaScript, le mai folosim uneori ca să validăm un concept, ceva. Vrei să vezi rapid ce se află într-o variabilă? Pui alert de name și vezi ce se află în name. Atât de simplu e. Atât. În exerciții le-am folosit uneori, rar, dar uneori, ca să vedem niște chestii. Atât. Nu luați în serios. Există și prompt, unde poți să iei niște date de utilizator, să faci ceva cu ele și să dai un răspuns. De obicei, vă recomand să folosiți console. Console.log îți dă și tipul datelor. Poți să pui mai multe date, poți să pui obiecte, array-uri, să vezi ce se află în ele. Deci nu există nimic mai bun pe lumea asta decât un console log la timpul lui. Ok. Deci asta e treaba cu alerturile. Și da, e absolut ok să rezolvați workout-ul în felul vostru. Diferă de soluția pe care eu am oferit-o, e normal. Limbajul de programare e gândit să fie cât mai versatil, să ne ofere cât mai multe posibilități de a face ceva, dar nu să ne restricționeze. Pentru asta avem framework-uri. Framework-urile ne restricționează, dar e cadru, ne încadrează mai așa. Limbajul de programare ne dă libertate. Ne dă libertate să facem tot ce se poate face cu ele. Există argumente pro și contra, dar asta e JavaScript. Poți să faci orice cu el.
el îți oferă instrumentele. Deci, atât timp cât voi ajungeți la un rezultat, e ok. Ce vă ofer eu e o altă soluție, una poate diferită, poate la fel, poate pe acolo. E ok. Puteți să vă gândiți, să o citiți cu ideea, hei, uite, interesant, eu m-am gândit așa, tu ai, nu știu, am făcut un for, tu ai făcut un forici. Îmi place foriciul. Unu, măcar știu de el, doi, poate pe viitor îl folosesc. Nu, poate îmi place soluția mea. E ok să o păstrezi. Iar dacă nu ești sigur, știi, ok, uite, am două soluții. Una a mea, doi, ce a pus Victor în soluția acolo, poate am vorbit și cu un coleg și am trei soluții. Și nu știu care e mai bună, vreau să le compar. Discord, pune o postare și zici, hei, Victor, sau hei, comunitate, uite, am aceste trei soluții. Mie îmi place soluția A, pentru că. Voi ce credeți? Un dialog și discutăm și învățăm. Ei, Iulian zice că vrea să facă o glumă. Spune-o, sau zi-o. Acum e moment. Așa, Bogdan zice că ar fi folositor să le arăți colegilor cum dau turn off la opțiunea de a rula codul în timp ce este scris în Code Sandbox. Pe mine m-a enervat. Acum cred că e târziu, pentru că în momentul ăsta mă aștept să fi parcurs tot pre-workout-ul, acel demo lesson. Dar o să mai revenim la asta. Sure, e undeva opțiune să dai așa. În fine, am ales Code Sandbox pentru că era gândită ca o lecție, ca să fie cât mai puțin, să fie cât mai ușor de parcurs, da? Fără să instalați tehnologii, să rulați servere și nu știu ce mai departe. Cât? Să porniți niște cod, să dați run și să apară acolo tot în browser. Aia cu că se face update la înscrii cod, da, pentru JavaScript poate ar fi prea mult. Nu știu, dar era undeva opțiune. Când mai ajunge la Code Sandbox, o să menționez și asta, că putem să dăm disable. La lupuri este extrem de enervant. Well, înveți mai multe despre lupuri în timpul ăsta și e ok. Bun. Fain. Mi-a plăcut energia de azi. Ați avut multe întrebări. Sper că v-am răspuns și că suntem la fix cu timpul. Propun să ne oprim aici. Acum, dacă mai aveți întrebări, vă mai vin întrebări sau în timp ce lucrați la workout, la exerciții, la materie, apar întrebări, puneți-le pe Discord, ok? Dar nu scrieți mie. Puneți-le pe forum comun. Vreau să fim deschiși, vreau să fim transparenți. Orice întrebare e bună, da, și acolo. Eu intru 2-3 ori pe zi și răspund și vă aștept acolo cu întrebări. Ok, ultima întrebare, Bogdan. Deci, JavaScript Basic partea a doua, mai înainte arăta că se va debloca mai puțin de o oră și acum zice că se va debloca în 6 zile și 23 de ore. Oh, wow, ghinion. Uh, Rezolvăm. Mă uit imediat după ce închidem. Ar trebui Gata, să se s-a deblocat. deblocheze acum. S-a deblocat. Probabil era Da. un check mai ciudat sau cineva, în fine, una din situațiile alea în care se întâmplă. Nu, dacă cumva nu se deschid, adică în momentul când terminăm rush-ul, deschidem următoarea lecție. Nu vreau să vă grăbiți să faceți totul într-o săptămână și apoi ziceți, am obosit. Da, deci câte o săptămână pe rând, în modul pe săptămână.
Ok. Păstrați energia de la început, da? Țineți minte de ce sunteți aici, de ce vreți să faceți JavaScript. Aveți grijă de sănătatea voastră, nu vă stresați, oferiți timp și pentru odihnă și pentru altele. Eu vă urez o săptămână productivă în continuare. Vă aștept pe Discord sau ne vedem la următorul oraș. Spor. Numai bine. Vă mulțumim! Seară bună! Mersi. Spor. Noapte bună! Ciao. Seara faină. Seară bună! Seară faină! Seară bună.